Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna octombrie, etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în taur. Vom așeza cărțile în crucea celtică, da? Și vom scoate două cărți în plus ca să putem vedea provocarea și surpriza pentru voi în această lună. Hai să vedem energia ta, regină de monede. Tipic taurin. Regina de monede este energia împământată, generoasă, serioasă, concretă și stabilă. Sub această regină mai avem o regină, una de bâte. Nu știu dacă este partenerul tău de viață sau o altă persoană din viața ta cu care, na. Aici ori aveți vorbitorul stricat, ori există ceva, o pauză. Avem aceste două persoane spate în spate, da? Acum, faptul că sunt spate în spate poate să ne arate această conotație de nu prea am mai vorbit în ultima perioadă sau nu prea ne mai ciocnim sau nu ne mai căutăm, nu ne mai găsim unul pe celălalt. Fiecare e centrat pe treaba lui. Cealaltă persoană e centrată pe a crea și tu ești centrat pe palpabil. Interesant. Hai să vedem situația. Roata norocului. Ceva ce se repetă. Hai să vedem ce se repetă în luna octombrie. Cavaler de spade și îndrăgostiții, dragii mei. Pentru unii dintre voi ceea ce se va repeta în luna octombrie are legătură cu ceva cu o atitudine, poate din trecutul tău, ori o atitudine a ta, ori o atitudine prin care ați încercat, între ghilimele, să rezolvați ceva în care vă tot învârtiți de ceva vreme. Are legătură cu partea sentimentală. Pardon, așa erau cărțile. În fine, așa. Nu. Are legătură cu partea sentimentală, are legătură cu un contract, are legătură cu o asociere, poate fi vorba pentru unii dintre voi la locul de muncă, poate fi vorba despre ceva ce se repetă din punct de vedere al afacerilor, poate avea legătură cu partea emoțională, după cum am zis. Indiferent că aveți sau nu o relație, da? Un comportament agresiv, o situație agresivă, ceva ce trebuia de mult să rezolvați și nu ați acționat. V-ați învârtit în jurul cozii, îmi vine să zic. E momentul ca și cum în luna octombrie se repetă poate același scenariu și ți se spune nu mai sta în cerc. Ieși din învârtirea în jurul cozii și acționează în privința acestei persoane, situații, asocieri, job, șef, habar n-am, tu știi, da? Fii doar atent ce se repetă. Trebuie să fii foarte atent pentru că tu trebuie să acționezi cu strategie. Aici nu e vorba de a alerga și dat cu ceva în cap celuilalt. Nu. Aici e vorba despre ok. Văd cu claritate ce se repetă. Pac, a făcut click în capul meu și zic ok, aleg să ies din cerc. Eu m-am săturat să văd că se tot repetă situația asta în viața mea. La revedere. Asta este cumva atitudinea. Nu e vorba de a fi agresiv, mă duc și dau două în gură ăluilalt că nu îmi convine mie. Nu, aici e vorba despre ok. Trebuie neapărat să rezolv pentru că m-am învârtit în jurul cozii de mult timp. În mintea ta.
Regina de spade, vezi, strategie. De la cavaler de spade treci la energia reginei de spade. Deja vorbim despre altceva. Regina de spade este energia celui care pune, să spunem așa, piciorul în prag și pune o limită și spune ok, până aici îți dau voie. Am tot așteptat, am tot văzut cum mă învârt în jurul cozii sau ne învârtim în aceeași situație și ca și cum eu nu mai accept cumva, da? Hai să vedem. E vorba despre atitudinea ta mentală. Atitudinea ta mentală este rece, foarte tare. Fii atent. Fii atent cât de mental ești. Avem pajul de spade, regina de spade care se repetă și avem as de monede. Aș spune că pentru unii dintre voi pare că are legătură cu locul de muncă mai mult decât are legătură cu relația, însă nu putem să nu ne gândim și la o relație, da? Ori tu în această lună afli ceva. Pentru că aici nu știu dacă neapărat scormonești tu, da? Avem pașul de spade care este energia celui care caută și găsește, da? Ori tu vei căuta informații ca să poți să ai această energie strategică și să zici ok, până aici ți-a mers, dar de acum înainte îmi pare rău. Pentru că aici poate să fie vorba despre ori o negociere de salariu, ori o negociere în relație, ori, nu știu, o negociere, un pact aici, da? E un nou început, orice as e un nou început. Poate că n-ar strica să te mai informezi. În cazul în care îți lipsesc informații, informează-te. În cazul în care apare acel indiciu de repetitivitate, acționează. Însă prima acțiune trebuie să fie strategic sau strategia, caută strategia. Caută să fii foarte sincer și corect cu tine și conștient că aici e ca și cum vorbim despre o energie de adult care știe cu claritate, își cunoaște rolul cu claritate, da? Adică, dacă tu știi, de exemplu la job, că meriți mai mult, n-ai ce să cauți, ce strategie, ce. Că tu știi foarte bine cât meriți. Aici e vorba despre ok. Am stat și am așteptat și am căutat în mintea mea să-mi dau niște răspunsuri în legătură cu prețul corect față de mine, însă văzând că se continuă sau continuă să apară scenarii repetitive și să mă învârt în jurul cozii, în firma asta, decid, pentru că îmi cunosc prețul și valoarea, decid să fac altfel. Acum, eu nu spun că e vorba despre a rupe contractul de muncă. E pur și simplu un soi de, mie vine să spun, avertizare. Nu știu dacă e vorba despre, da, domne, îți dau 15 zile la locul de muncă, da, șefului firmei respective. 15 zile și la revedere. Batem palma, eu plec, văd de treaba mea că tu nu mă apreciezi, chestii de genul ăsta, da? Iar din punct de vedere al relației, în cazul în care vorbim despre certuri constante în relație, în această lună se repetă un scenariu, poate că sunt anumite lucruri care ori ți se scot ochii ție, ori tu ești cel care taca, maca pe partener. Aici are legătură cu, ok, și cum facem? Ce facem? Poate sunt multe certuri de la bani, poate sunt multe certuri de la poate vrei să decizi sau vreți să decideți să vă despărțiți, dar aici banul e important sau ceea ce ați strâns în timp în relație este important, cum facem cu împărțeala, deci aici
Poate să fie vorba despre asta. În cazul vostru poate că vi se cere într-un fel sau altul să mergeți să căutați răspunsuri, căutați un avocat, căutați, nu știu, cea mai bună soluție pentru voi. Nu aș spune, deocamdată nu văd, hai să zicem așa, indicii de separare sau de divorț. Nu. În subconștient avem pajul de bâte. Soarele. Și din nou rata norocului, dragii mei. Mie vine să spun că voi sunteți cei care repetați. Nu vine către voi nicio repetiție. Voi repetați ceva. E un comportament infantil care trebuie eliminat, îmi vine să spun. Ori tu te comporți ca un copil din ăsta așa satisfăcut, ca și cum asta e, domne, ce să fac? Locul de muncă e locul de muncă, câștig bine, dar na, habar n-am, relația e cum e, eu îmi văd de treaba mea, avem certuri între noi, dar asta e, adică e un comportament neasumat, da? Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre infidelitate. Constant, așa, ca și cum acum ies într-o, nu știu, relație, o aventură, după mă întâlnesc altă persoană și aoleu, mamă ce îndrăgostit sunt, sau mă rog, îndrăgostită și mamă ce foarte ciudat pentru un taur, da, dragii mei, dar nu putem să judecăm că lumea nu e infidelă din punct de vedere al zodiei în care e născută. Nu, infidelitatea se află în altă parte. Toți putem fi infideli și am mai zis lucrul ăsta. Aici vorba despre un comportament repetitiv infantil și din ăsta așa de aruncat, vibrat în energie magnetică, pus pe șotii, pe aventură, curiozitate, habar n-am. Din punct de vedere al jobului, în cazul în care vorbim despre un job, aici vorbim despre o deschidere din partea ta. Te-ai deschis ca un copil inocent, da? Ai crezut că deschiderea asta o să-ți aducă beneficii și ia cătă-te că nu. Da? Deci aici ca și cum trebuie să știi să ieși din joc sau din cerc, din cercul pe care poate tu l-ai provocat. Pentru că întotdeauna există profitori, dragii mei, în jurul nostru. Când tu oferi, la un job mă refer, da? Muncești, îți rupi oasele acolo și nu ești cu adevărat plătit pe cât meriți și nu ești apreciat, trebuie să ne dăm seama că noi am făcut un exces, cumva. Și profitorul ce face? Dacă tu muncești 5 ore în plus la muncă fără să ceri bani, nu e normal să se repete la infinit situația asta? Că se profită, e logic. Foarte, foarte fixistă pe un anume eveniment care se repetă în viața voastră, dragii mei, și nu, bineînțeles, repetiția, nu este prima oară când se întâmplă. În trecut, 5 de monede. 3 de spade, ia uite ce interesant. Ok. Eremitul și 7 de bâte. În trecut vedem insatisfacție, vedem sărăcie într-un fel sau altul, dacă e vorba despre partea financiară, sau insatisfacție din punct de vedere material. Vedem într-un fel sau altul o senzație de umilință, m-am simțit umilit într-un fel sau altul. Ori, dacă e vorba despre partea materială, nu știu, tu știi în ce fel te-ai simțit umilit la locul de muncă și n-ai știut să pui piciorul în prag la timp sau în momentul în care te-ai simțit umilit.
Pentru că aici se cere un soi de maturitate ca și cum, doamne, tu știi cum te-ai simțit în trecut. Dacă tu nu ești pe, hai să spunem așa, adultul din viața ta, să știi să pui piciorul în prag și să nu te mai lași călcat pe cap, atunci cine vrei să vină ca să te scoată de acolo, din această roată? Pe de o parte. Pe de altă parte, inclusiv și în relație, ori tu, ori celălalt, când vorbim despre relații, nu uitați că se poate citi viceversa. Care dintre voi doi ori este rece cu celălalt? Care dintre voi doi rănește în relație? Care dintre voi doi nu pune punctul pe ei și nu-i pune frâne celuilalt? Care dintre voi doi trădează? Dar aici e vorba despre, ok, în trecut s-au întâmplat multe lucruri. În octombrie se va repeta ceva ce s-a întâmplat în trecut. Imaginea din trecut, din punct de vedere emoțional, are legătură cu, nu neapărat cu umilința, are legătură cu frica, poate fi, frica de abandon, a ta sau a celuilalt, și stați în relație doar pentru că voi e frică de a trăi singuri într-un fel sau altul. Este un soi de credință limitativă, mai bine cu rău decât fără rău aici. Da. Dacă se repetă un scenariu, se repetă ca să ieșiți de acolo, după cum am zis. În următoarele 3 luni de zile. 9 de bâte. Hai să vedem cu ce vine. 8 de spade, ia uite. Și cavalerul de monede. Dragii mei, trebuie să învățați să faceți un pas de acolo. Din nou vorbim despre limitări aici. Tu nu ești cât de... nu ești conștient, am vrut să zic, nu știi. Nu știi cât ești de puternic dacă te lași aici blocat în propriile tale gânduri, frici, nu știu, tiparele alea, da? Zona aia, hai să numim zona de confort la Taur, se poate vorbi mult despre zona de confort. Taurul suferă până nu mai poate, până să ia o decizie. Taurul preferă să stea aici cu mai bine cu rău decât fără rău. E în tipologia lui de a sta și a înghiți și cine știe când îi ajunge cuțitul la os ca să plece de acolo. E cea mai mare problemă a taurilor. Da. Dar aici e ca și cum se spune, în următoarele 3 luni de zile tu poți descoperi cât ești de puternic. Chiar dacă acum zici, nu, eu n-aș putea să ies din relația asta, n-aș putea să las jobul ăsta, n-aș putea să ies din cercul ăsta vicios, da? Însă aici se spune, dacă vei încerca să faci un pas, un mic pas concret, vei vedea altceva, vei începe să crezi în tine cu adevărat, vei vedea că lucrurile se schimbă în jurul tău. Dar e nevoie de doar un pas. Ca tu să începi să crezi cu adevărat în tine. Tu nu crezi în tine. Nu. 9 de monede, cartea celui care are multe lupte duse în această viață. Nu e vorba despre cineva care nu a trecut prin viață sau care a trecut prin viață așa ca peștele fliu-fliu. Nu. Taurul a avut trăirile lui, experiențele lui, a suferit, a experimentat mult, da? A învățat, poate, din fiecare experiență. Că natura taurului este de a rămâne acolo până când îi ajunge cu adevărat cuțitul la os. Asta este o muncă personală pe care trebuie să o facă taurul, așa cum trebuie să o facă fiecare zodie în parte cu bubele din capul lui. Tu nu știi cât ești de puternic. Taurul este foarte puternic, însă, acum,
Unii conștientizează, dar natura aia de a rămâne acolo până se satură cu adevărat este buba. În următoarele 3 luni de zile, agață-te de conștiința aia a ta că tu ești puternic, tu poți să faci. Chiar dacă nu vezi, chiar dacă nu știi care e cea mai bună soluție să ieși din cercul ăsta. Pune-ți mintea la contribuție, caută informații, că de-aia ai minte, da? De-aia avem minte în cap. Caută să-ți fie bine, strategic. Strategic înseamnă, hai să spunem așa, pragmatic, da? Doamne, mă gândesc la mine. Dacă eu nu mă gândesc la mine, cine se gândește la mine? Șeful? Se gândește ăsta care mă înșală? Se gândește, sau mă rog, asta care mă înșală? Cine se gândește la tine? Sau cine pretinzi că ar trebui să se gândească la tine dacă nu te gândești tu? Da? Ai 3 luni la dispoziție să începi să faci un pas mic. Sau 2. 1 pe lună. Mie vine să spun aici că nu trebuie să faci mare lucru. Nu trebuie să faci mare lucru. Trebuie doar să crezi cu adevărat în tine. Ți-e frică că o să rămâi singur și vezi, Doamne, nu o să mai existe un alt partener pe care tu să-l găsești? Ți-e frică că o să rămâi, eu știu că am făcut cacofonii pentru cei sensibili, îmi pare rău pentru voi. Ți-e frică că o să rămâi fără job? Pe bune, ia mai gândește-te. Mai gândește-te puțin. De mie vine să spun de oase rupte, dragii mei, nu se plânge nimeni. Așa că joburi, nu cred eu că o să rămâneți cu fundul în aer. Provocarea, 10 de bâte, descotorosește-te, ești provocat să te descotorosești, să finalizezi ceva. Foarte mult stres aici în 10 de bâte, este foarte mult, e ca și cum ești de mult pe drumul ăsta, ai acumulat mult prea multe, te doare cârca, te doare spatele, șalele, nu știu, te doare tot. Excesul de eforturi pe care l-ai făcut, ești provocat să te detașezi de el, să scapi de acele sarcini pe care le-ai preluat asupra ta și pe care probabil nu te-a obligat nimeni să le iei. Ai fost tu așa că ești tu băiat de treabă sau o fată de treabă și ai zis hai că fac eu și asta, fac și asta și asta. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, stresul poate fi din cauza faptului că, uite, nu ieșiți bine dintr-o aventură, că intrați în alta și vă complicați mult mai mult viața decât ar trebui. Poate fi și asta. Provocarea este ieși de acolo. Marea Preoteasă. Foarte multe cărți ies pentru luna octombrie. Avem Asul de bâte și 4 de spade. În momentul în care tu te vei hotărâ sau vei vedea cu claritate sau îți vei asculta și tu intuiția odată pentru totdeauna, că tu nu ești, dragă Taur, doar minte de-asta așa brici pragmatică și nu ești doar materie, tu ești și intuiție. Ai uitat de legământul ăsta sau legătura care o avem pentru că suntem și spirit. Unde este intuiția ta? Sau nu că unde este? Ce faci cu ea? Pentru că există în tine și îți vorbește de foarte multe ori. Ce faci cu ea? O iei doar ca pe un soi de stres în care acum mai stau să mai mi-ascult și intuiția? Nu mi-e mie de ajuns, ia uite în ce hal sunt de obosit și de vai mama mea, îmi trebuie mie acum să-mi ascult intuiția. Da, ia mai gândește-te. Aici avem imaginea, din punct de vedere al provocării, ești extrem de stresat, ești extrem de obosit, ai foarte mari dureri, poate că ți-ai complicat viața, pentru cei care aici vorbim despre amantlăguri, ți-ai complicat viața și ești provocat să scapi de toate porcările și prostile pe care le car după tine.
Intuiția ta îți spune să începi să o iei de la zero cumva. În mintea ta este un alt as, să nu uităm. Dacă și mintea și intuiția și mintea ta subconștientă, tu știi foarte bine că tu ești ăla care a provocat această repetitivitate în viața ta, ce vrei să-ți spun eu mai mult de atât? Tu ești provocat să scapi de toate cele și să începi să da, atenție, pentru că unii poate ia motamo, așa ce zic eu. Dragii mei, intuiția îți spune ceva, ok. Ascult-o, mintea ta îți spune. Am nevoie de o strategie, trebuie să fac ceva, să rezolv situația. În momentul în care îți asculți intuiția, corpul tău oricum se resimte, da? Asta lăsăm deoparte, că se știe că taurul simte prin corp, prin ce înseamnă cel mai mult decât restul zodiilor. Oprește-te, oprește-te din a mai face, oprește-te din a te mai învârti în cerc, oprește-te, pur și simplu, ia-ți o pauză și gândește-te la tot ce s-a întâmplat, la punctul în care ești, la tot ce se repetă și vezi în comparație cu ce spune intuiția, ca să nu e mot ce spun eu, că nu are sens, că aici nu facem, cum spun, nu semnăm hârtii, fa așa că o să fie bine, nu. Aici pur și simplu se dau anumite tips and tricks, da? Ia o pauză și gândește-te și vezi care este cea mai bună variantă pentru tine, pentru că așa, cumva, nu se mai poate, ți se tot spune. Surpriza, turnul. Surpriza este că dacă nu iei tu atitudine, va exista altcineva care va lua atitudine. Turnul înseamnă ruptură, turnul înseamnă dezastru, turnul înseamnă surprize în care atunci când te aștepți mai puțin poți pierde tot. Avem 6 de bâte, foarte tare aici. Turnul pot fi pierderi și pot fi revelații. Cred că este vorba, pot fi ambele variante aici. Putem să vorbim despre faptul că altcineva poate să ia atitudinea pentru tine sau pur și simplu nu o persoană, ci poate să fie viața. Viața tot vede, Doamne, taurul ăsta se tot învârte în cerc aici. Ia uite-l cât e de cotonogit și rupt de spate și cât de mult și-a complicat viața și viața zice stop. Vine surpriză, surpriză, uite, marele cutremur în viața ta, care vrea să-ți arate că în orice moment poți pierde absolut tot. Asta nu înseamnă că nu te vei repune pe picioare. Asta nu înseamnă că tu nu ești o persoană, hai să spunem așa, care poate să ajungă din nou la succes în cazul în care vorbim aici despre bani. Asta nu înseamnă că tu nu poți în viitor găsi o persoană cu care să ai o relație extrem de o relație cum trebuie, dragii mei, în egalitate aici, da? Și în compromis și așa cum trebuie. Nu trebuie să stai mai bine cu rău decât fără rău, despre asta e vorba. Se poate întâmpla ceva. Eu nu neapărat pot să nu există neapărat conotația, vezi, Doamne, că se întâmplă ceva, uite, șeful poate să zică te dă afară, habar n-am. Na, că s-a săturat de ego-ul tău, poate el interpretează într-un alt fel. Poate fi. Asta nu înseamnă un dezastru pentru tine. Mereu o luăm așa ca și cum un dezastru. Sau celălalt, dacă e vorba de partenerul de viață, vezi, Doamne, o să vină și o să zică vreau divorțul. Ok, o să se sature ăla care te înșală de fapt de tine și o să-ți dea el papuci. Asta poate că e o lecție și pentru tine. Pe de altă parte, am zis despre partea, hai să spunem, negativă, care e conotația turnului ca dezastru, însă nu e vorba despre un dezastru că nu moare nimeni în această combinație.
O luăm ca pe un dezastru pentru că e ca o pierdere, da? Se zguduie ceva, asta e, ori mi se cere divorțul, ori, nu știu, mă părăsește, nu o mai găsesc acasă că mă întorc, ori, habar n-am, mă concediază sau îmi pierd locul de muncă pentru că, uite, așa nu știu, se termină, nu mai avem contracte, dragii mei, și trebuie să vă dau pe toți afară, da? Deci se întâmplă aici ceva, o chestie care nu ai control asupra ei. Pe parte pozitivă, dacă vrem să-i găsim conotația pozitivă, turnul vine, surpriză, surpriză, pac, se aprinde becurile în capul tuturor, da? Celor care se învârt în cerc, că n-are cum să fie pentru toți staurii, și vor începe să ia atitudine. 6 de bute, cartea egoului, a orgoliului. Dacă nu reușim să ne ținem în frâu orgoliu, dar în sensul în care să fie sănătos, adică când este doar ego și nu-l ținem în frâu, creăm noi probabil aceste dezastre. Când știm să-l ținem în frâu, știu cine sunt, exact cum am zis mai devreme, știu cine sunt, știu cât merit, știu ce valorez. Și atunci, din orgoliu și din mândrie, eu aici cu orgoliul meu echilibrat sau cu ego-ul meu echilibrat merg și spun: îmi pare tare rău pentru tine, îmi pare, nu te mai iubesc, uite, te-am înșelat cu XY pentru că așa. Deci aici e o chestie de alege, Domne, să faci curat, alege să faci lumină, alege să spui lucrurile, alege să te, cum se zice, nu-mi ies cuvintele, să refulezi într-un fel sau altul. Nu să creezi un dezastru, ci pur și simplu spune: eliberează-te, că de aia turnul înseamnă eliberare. Indiferent că e vorba despre altcineva va lua atitudine sau că este vorba despre atitudinea ta, aici, din punct de vedere al surprizei, în luna octombrie se va întâmpla un anumit eveniment la care probabil nu vă veți aștepta, care va trebui să vă facă să vă treziți din somnul cel de moarte și să mergeți către a căuta să vă repuneți pe picioare după aia. Concluzia, 9 de monede. 9 de monede e o carte extrem de pozitivă. Hai să vedem cu ce vine. Cavaler de cupe. Și steaua. Dragii mei, eu aș spune că indiferent despre ce situație vorbim aici, concluzia este că vorbim despre mândrie, vorbim despre respect de sine, vorbim despre într-un fel sau altul, o persoană cu picioarele pe pământ. Da? Vei fi cu picioarele pe pământ. La fel cum am văzut în energia ta, regina asta de monede, vei fi cu picioarele pe pământ, vei ști să te repui dacă vrei pe picioare, vei ști să o iei de la capăt. Aici vorbim despre autenticitate. Totul în viața noastră se rezolvă doar prin blândețe, dar nu blândețea aia de lăsat capul în jos. Cea mai mare, o altă problemă pe care o are taurul de foarte multe ori este lăsat capul în jos. Nu e despre a lăsa capul în jos, e despre, ok, cum să ajung să fiu sincer cu adevărat. Steaua este cartea sincerității, e cea mai dezbrăcată arcană dintre toate. Cum să ajung să comunic ceva? E cartea viitorului. Cum să am eu un viitor, Domne, așa cum îmi doresc eu, cu stabilitate, cu pe picioarele mele și așa mai departe, cu tot ce, cu belșug, pentru că 9 de monede, cartea belșugului, cu satisfacție, mândrie, sunt mândru de mine că am ajuns unde am ajuns, sunt mândru de mine, de ceea ce dețin sau de ceea ce am, de persoanele de care sunt înconjurat. Cum să ajung eu să trăiesc lucrurile astea în viitor dacă nu iau atitudine din prezent? În momentul în care stau aici așa și îmi complic viața mai mult, da?
Și viața îmi tot zice, uite ce repeți, uite, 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 scoate ochii așa viața și tu nimic, nimic. Și aici e vorba despre nu despre a fi umil, ci a fi în totalitate sincer. Sincer cu tine, sincer cu ceilalți, punând punctul pe ei într-un mod, cum se face așa ca la psiholog, da? Că de-aia vorbim de strategie aici. Vorbesc din suflet, Doamne, mie îmi place la jobul ăsta aici, însă nu consider că merit atât de puțin, nu consider că merit, sau consider că merit mult mai mult, consider că nu sunt respectat, consider că nu sunt anumite lipsuri pe care eu le am. Consider că fac mult mai mult decât ar trebui să fac și nu îmi sunt răsplătite eforturile. Consider că în relația asta mă înșeli, am iertat, am trecut peste, da, tu sau celălalt, voi știți care dintre voi înșelați. E vorba de, nu mă duc, Doamne, să dau în cap, așa cum am zis de la început, pașnic, pașnic, de la inimă, îți spun cu mâna pe inimă că te iubesc, că te-am iertat de multe ori, însă nu sunt dispus să te mai iert. Este foarte simplu să rezolvi o problemă. Este foarte simplu să vezi schimbări în viitorul tău în momentul în care iei atitudinea care trebuie luată. Da? În momentul în care tu ai încredere totală în tine. În momentul în care tu, chiar dacă cunoști lucrurile, nu stai să le, să spunem așa, să le mai înghiți. Cam asta e. Nu mai am altceva pentru voi. O pup. Ceau.